Totuși, eu vă spun adevărul. Este mai bine pentru voi ca eu să plec, pentru că dacă nu mă duc, Mângâietorul nu va veni la voi. Însă dacă mă duc, îl voi trimite la voi. Am trăit cu intensitate această perioadă, de la săptămâna mare, în care am fost alături de Isus, în cele mai cumplite și dificile momente ale vieții Lui, în care am suferit și am plâns alături de El pe muntele Golgota, până la învierea Lui, în care a învins moartea și păcatul. Acum ne întoarcem la activitățile noastre cotidiene, la datoriile pe care le avem și la responsabilitățile pe care le purtăm. Acum, acest timp care a trecut poate reprezenta pentru noi o hrană a sufletului și o modalitate prin care să ne ghidăm viața de zi cu zi, cu bunătate, cu pace și seninătate.